Și să terminăm. Ia uitați, pe verde. Ia uitați să vedeți ce frumoase sunt. Doriți să le faceți doar roșii. Aceste ouă, să vopsiți ouăle doar în culoarea roșie, le puteți face și le lăsați doar roșii. Dar noi anul acesta le facem aurii. Vedeți? Ia uitați ce frumos este. Așa. Deci cât întinde mai bine culoarea, vedeți? Ia uitați ce frumos este. Să facem și pe acesta. Ia uitați. Vedeți? Și le dăm așa puțin și pe acesta mov. Vedeți? Eu mi-am pus aici pe farfurie puțin culoare din aceasta praf.